Hai mă, Alex, ce trage atâta din țigara aia? Dă și mie un fum înainte să se sune de o oră. Da mai taci, Ioana, poate te aude vreun profesor, taci din gura aia. Alex, Ioana, gata cu cearta, să nu ne prindă cineva. Take my dinero, my dinero. Vai, v-am prins, nu se poate așa ceva. Nu, domn profesor, nu e ceea ce pare, nu fumam, să știți. Gura, Ioana, iertați-ne, domn profesor, vă rugăm frumos să nu ne duceți la director. Nu se poate așa ceva, dar pentru asta nu mai suntem prieteni. Cum să fumați în baie? Nu am crezut că puteți fi așa. Iertați-ne, vă rugăm. Nu, Ioana, nu. Cum să fumați în baie fără mine? Fumați fără mine în baie? N-ați putut spune și voi, domn profesor. Desplaza este video si llamas al diablo y quieres ir al infierno conmigo. No, dale la... Haideți și dumneavoastră la o țigară, fac cinste! Iertați-ne, domn profesor, uitați o țigară Kent. Nu-mi plac, August Nasol, Andrei, ce fumezi acolo? Țigară electronică, domn profesor. Cu ce aromă? Cu biscuit și caramel. Oh, bun, dă și mi un fum. De acum încolo, dacă fumați fără mine în baie, vă scad nota la purtare, ați înțeles? Da, domn profesor, să trăiți!